În acest weekend, în Parcul Siderurgistului din Reșița, echipa locală de fotbal american Reșița Locomotives și-a prezentat lotul tinerilor reșițeni și a organizat o nouă selecție de noi jucători. Cei interesați să facă parte din echipă au avut posibilitatea să probeze echipamentul de joc și chiar să învețe primii pași din fotbalul american. Până la capul de cealaltă. Hai, la 1, 2, nu până la 4, 5, 4. Pregătiți? 3. 1, 2! 1, 2! 1, 2! 1, 2! 1, 2! Well, today we want to do something to promote the team, also to communicate with the community and potential new players, because we are now it's a recruiting phase for us. Ei bine, astăzi dorim să promovăm echipa, să comunicăm cu cei care ar putea fi noi jucători, să facem o selecție pentru că suntem acum în faza de recrutare. Noul sezon va începe abia în septembrie, deci mai este timp până atunci. Scopul principal al nostru este să arătăm tinerilor cum jucăm, iar cei care doresc să facă parte din echipa noastră pot veni. Noi suntem deschiși să îi primim și să îi învățăm să joace fotbal american. Mă bucur că mulți dintre jucătorii echipei sunt din Reșița. Dacă anul trecut am pierdut în semifinală și am fost foarte dezamăgiți, anul acesta obiectivul nostru principal este să ajungem în finală și apoi să câștigăm. Vedem ce se va întâmpla, dacă vom câștiga sau nu. E un eveniment de prezentare a echipei, vrem ca lumea să vadă că există fotbal american, că Reșița e reprezentată de o echipă frumoasă și scopul secundar e atragerea de tineri care să ni se alăture și care să practice fotbal american în Reșița. Crezi că fotbalul american a crescut peste reșițeni? Cu siguranță fotbalul american este într-o pantă ascendentă la nivelul întregii țări și la nivelul Reșiței cu siguranță. Se pot observa meciuri mult mai spectaculoase. Am primit feedback din partea celor care se pricep că meciurile care au avut loc la Reșița au fost foarte spectaculoase și atunci sunt încrezător că nivelul va crește în continuare. Reamintim că Reșița este printre puținele orașe din țară care au o echipă de fotbal american. Este un sport spectaculos pentru cei cu caracter puternic, te învață principii care te ajută în viața de zi cu zi. În această echipă de fotbal american, jucătorii vor putea primi echipament și condiții de antrenament bune, de asemenea vor avea șansa de a juca în campionatul național de fotbal american și în competiții internaționale și vor putea face parte din familia Reșița Locomotives.